Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Săgetător. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, întrucât luna martie deschide oficial sezonul eclipselor din acest an. Încep ca de obicei cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem împreună care este energia în cărțile oracol de tarot, dar și în cea a talismanelor. Pentru cei care v-ați abonat, vă mulțumesc tuturor ca de obicei pentru că sunteți aici, iar pentru cei care sunteți noi, vă urez tuturor bine ați venit și vă invit cu drag să apăsați butonul de like și să vă abonați, dacă considerați că rezonați cu mesajele din acest videoclip. Să începem așadar. În primul rând, pe 10 martie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, își începe tranzitul prin Berbec, în casa voastră a 5-a. Această casă ne vorbește despre copii, despre copilul interior, despre bucuria vieții și despre pasiunile noastre, despre creativitate, proiecte noi, romanță, iubire și despre riscuri. Mercur este planeta intelectului, cea care ne ajută să gândim, să vorbim și să interpretăm mesajele ce ne înconjoară. Iar Berbecul este semnul cardinar de foc care vorbește despre energie brută, despre energie pură, despre a fi. În acest context, pentru voi, dragii mei, în această lună, cu Mercur în Berbec aici, puteți avea parte de surprize extraordinar de plăcute în tot ceea ce ține de relațiile voastre de iubire. O nouă poveste de iubire sau o iubire intensă, o comunicare intensă poate ieși la suprafață acum pentru voi. De altă parte, Mercur în Berbec poate să vă aducă acea doză de curaj, de optimism, să porniți la drum, să porniți în desfășurarea lucrurilor pe care le doriți sau să aveți curaj să scoateți în lumină bucuria voastră, pasiunea voastră, noi proiecte. Pentru alții poate însemna voința de a vă înțelege pe voi înșivă mai bine și de a avea mai multă grijă de voi înșivă și de copilul vostru interior. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aducă nerăbdarea de a începe lucruri noi, nerăbdarea de a vorbi cu cineva, nerăbdarea de a face lucruri care vă fac pe plac. Este o energie foarte optimistă, întrucât această casă vorbește despre bucuria vieții. Vreau să fac foarte multe lucruri deodată. Atenție că poate veni și cu o ușoară epuizare sau stare de oboseală. Mai departe, în fix aceeași zi, avem parte de luna nouă din Pești, din casa voastră a 4-a. Casa a 4-a vorbește despre familie, trecut, părinți, casa în care locuiți, respectiv spațiul locativ și rădăcinile voastre, trecutul. O lună nouă spune noi angajamente, noi direcții. Iar Peștii sunt arhetipul spiritualității. Sunt acel arhetip prin care noi transcendem spațiul material și ne îndreptăm către suflet. Vorbesc și despre iluzie și despre imaginație și visare, dar deopotrivă și despre conexiunea noastră cu divinitatea. Această combinație pentru voi poate aduce determinarea și voința de a vă muta într-un loc de suflet, acolo unde doriți voi, de a face acel click și de a vă desprinde de trecutul vostru sau de familia voastră, de a vă muta de acasă într-o casă nouă, care să nu fie cea a părinților voștri. Pentru alții dintre voi poate însemna că vă alăturați părinților voștri, că vă întoarceți acasă, fie în țara natală, fie în casa unde ați locuit și unde ați crescut. Mai poate însemna tot ce ține de casă și de trecut. Vreau acum să-mi înțeleg trecutul, rădăcinile și neamul, astfel încât să-mi pot construi propria mea identitate. Mai ales pentru că Mercur se regăsește în casa a 5-a a bucuriei vieții, acolo avem și nodul nord în tranzit în acest moment, dar și Chiron în Berbec. Iar toate aceste lucruri la oaltă ne vorbesc despre a gândi cu capul nostru, a ne propria noastră identitate, a ne vindeca rănile copilului interior și a ne desprinde de karma de neam sau de karma familiei noastre. A fi noi înșine cine am venit să fim în această viață, independent de familie, independent de neam. Mai departe, la fix o zi după, Venus, zeița frumuseții, planeta care ne vorbește despre banii lichizi, despre iubire și stimă de sine, și începe tranzitul în Pești în casa a 4-a pe 11 martie. Venus în Pești se simte bine, este o energie magnetică care atrage multă romanță și multă iubire. Aici, în casa a 4-a, noi deja îi regăsim pe Neptun, care este guvernatorul peștilor, arhetipul care ne vorbește despre divinitate și visare, dar și pe Saturn, care este lordul karmei și cel care ne ajută să ne maturizăm, să creștem și să turnăm o fundație solidă. În acest context, pentru voi, Venus în Pești vă poate aduce în viață pe cineva din copilăria voastră.
Altora dintre voi vă poate aduce o foarte mare dragoste pentru familia voastră sau o atracție către istorie, către trecut, către lucrurile care au o însemnătate și o tradiție aparte pentru voi. Pentru alții dintre voi poate însemna în sfârșit mă mut la casa mea cu omul pe care îl iubesc. Sau altora dintre voi vă poate aduce efectiv în zona materială o casă, un imobil, oportunitatea să o cumpărați, să deveniți proprietari. Pe 20 martie avem echinocțiul de primăvară și începe tranzitul soarelui prin Berbec în casa a 5-a. Curaj, determinare. Soarele în Berbec este în exaltare, în casa leului, pe care de altfel o și guvernează. Sunt sexy și știu asta, sau în sfârșit am curaj să încep să fac foarte multe lucruri. Va fi o lună foarte, foarte ocupată pentru voi, pentru că vine cu foarte multă aventură, cu distracție, cu voie bună, cu întâlniri cu oameni dragi. Evident că vă poate aduce pe cineva în viața voastră cu care să începeți acum o relație de iubire, cu care de altfel ulterior să vă și mutați. Care este identitatea ta? Această lună te va pune față în față în oglindă cu tine însuți sau însăți pentru ca tu să știi ce este bun pentru tine, ce te bucură și ce iubești. De asemenea, această lună, energia lunii martie, îți poate aduce în viață un suflet pereche, alături de care tu să îți întemeiezi o familie, alături de care tu să ai o casă, un cămin, dar și copii. Pentru cei care aveți copii, această lună este una de competiție, de realizări, de succes pentru copiii voștri. Vor începe ceva nou. Un soare în Berbec caută plăcerile vieții, caută să se bucure de tot ceea ce are. Este o energie foarte grațioasă, este o vibrație a recunoștinței, la care dacă vă aliniați în această lună, se dă tonul unor lucruri minunate pentru voi în viitorul apropiat. Pe 23, Marte, planeta acțiunii, își începe tranzitul în Pești, în casa voastră a 4-a. Marte în Pești nu prea se simte bine. Este o energie mai mult de genul dolce far niente. Sau vreau mai mult să mă odihnesc, acum mă retrag în casa mea după ce poate jumătate de lună m-am distrat sau am fost mereu pe drumuri. Marte în Pești este o energie foarte romantică de altfel, dar este și una a procrastinării. S-ar putea foarte mulți dintre voi să fiți în casa voastră sau să vă doriți să stați mai mult prin preajma casei voastre, pentru că acest lucru vă bucură și vă regăsiți. Altora dintre voi s-ar putea să vă aducă foarte multe drumuri către trecutul vostru, către casa părintească, către părinții voștri, discuții cu aceștia sau acțiuni care au legătură cu părinții voștri. Marte în Pești este un soi de artă, dar s-ar putea să fie și nevoia de a vă odihni, pentru că undeva există un mic dezechilibru la care în această lună trebuie să lucrați. Să ne reamintim că aici există Venus deja în tranzit, există Neptun deja în tranzit, este Saturn deja în tranzit și toate aceste lucruri aduc o maturizare. Marte în Pești vine și accentuează și mai mult nevoia de a mă maturiza, de a deveni independent de neamul meu, de familia mea, de trecutul meu. Sau acum am curaj să mă schimb, să o iau de la început și să fiu eu însumi sau însămi fără să-mi pese de nimeni și de nimic, dar într-un sens bun. Și de departe cel mai important tranzit al acestei luni este pe 25 martie, luna plină din Balanță sau eclipsa de soare din Balanță, care pentru voi se va petrece în casa voastră a 11-a. Balanța este semnul relațiilor, este semnul care ne vorbește despre armonie și diplomație. O lună plină înseamnă finalitate, concluzie sau posibilitatea de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. Casa a 11-a ne vorbește despre idealurile înalte, despre aspirațiile noastre, dorințele noastre, despre viitor, despre grupurile sociale din care fac parte. Iar o eclipsă este mult mai puternică decât o simplă lună plină. Ceva la nivel de grupuri sociale, de prietenie se închide aici pentru voi. Treceți la următorul nivel sau vă schimbați cumva aria de interes în viață. Deveniți mai maturi, mai responsabili. Pentru alții dintre voi s-ar putea ca acum să încheiați o relație de așa zisă iubire cu cineva alături de care nu vedeți potențial în viitor și să fie în regulă, să aveți curaj și determinare și să spuneți stop acum. Să fiți totuși cu băgare de seamă, pentru că Mercur în Berbec poate fi o energie foarte abruptă, întrucât Berbecul întâi face și apoi gândește. Dar asta nu înseamnă că intuiția voastră nu este la locul ei, ci din contră, cumva schimbările pentru voi în această lună se vor petrece astfel încât
din viața voastră, să plece cine trebuie să plece pentru ca voi să faceți loc unor oameni noi care au același sens alături de voi, spiritual, de suflet, același drum în viață și pe care vă puteți baza în evoluția voastră, în drumul vostru evolutiv și în tot ceea ce vreți să întreprindeți. Pentru alții dintre voi poate însemna un credit sau poate însemna nu am altă soluție la îndemână decât să fac anumite lucruri pentru a putea să-mi văd visul împlinit. Eu vă urez tuturor să aveți o lună minunată, plină de iubire, să fiți sănătoși și iubiți. Și să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol. Pentru săgetător, luna martie. Casa a treia, cea care este guvernată de Mercur. Casa a treia este a comunității, a cartierului, a drumurilor pe distanțe scurte, a familiei extinse, a vecinilor, pentru unii dintre voi, a tehnologiei, a cursurilor pe care le puteți începe. În această lună, dacă aveți un hobby, dacă aveți o dorință care doriți ca în viitor să se transforme în realitate, energia vă îndeamnă să studiați ceva, să vă certificați, să vă calificați într-o anume direcție, să începeți să faceți pași mici și siguri către ceea ce vă doriți, întrucât în viitorul vostru va fi sustenabil, dar doar dacă voi veți avea o rutină foarte strictă, disciplinată și dacă veți fi foarte serioși. Poate veni cu o comunicare nouă, fie cu cineva din trecutul vostru, fie cu cineva nou cu care să începeți acum să purtați discuții. Mercur în berbec aduce o iubire nouă sau cheful de viață înapoi pentru voi în această lună. Poate aduce foarte multă acțiune, poate aduce traininguri, cursuri, nevoia de a vă dezvolta, nevoia de a avansa. Poate aduce pentru unii dintre voi călătorii pe distanțe scurte, călătorii în țara în care sunteți sau de weekend. Poate aduce dorința de a evolua, dorința de a cerceta, dorința de a afla, de a descoperi mai multe lucruri. Și casa a 10-a, pentru profesia voastră, pentru statutul vostru, pentru cariera voastră. Pentru unii dintre voi aduce discuții cu autoritatea. Aveți de clarificat niște lucruri în ceea ce privește poziția voastră profesională la locul de muncă cu cineva care reprezintă autoritatea în viața voastră în acest moment. Pentru alții dintre voi poate însemna campanie de marketing sau un succes, să deveniți cumva cunoscuți la scară largă, poate fi și internațional, după caz, fiecare după cum aveți cadrul în acest moment construit. Pentru alții dintre voi pot fi discuții despre căsătorie și căsnicie și despre un imobil pe care îl puteți achiziționa, dar și despre o sarcină care poate fi neașteptată pentru unii dintre voi. Să vedem mai departe pentru săgetător, luna martie. Avem perspectivă. Perspectiva asupra unui viitor care, chiar dacă acum pare incert, veți fi foarte motivați să faceți niște lucruri care au legătură cu viitorul vostru și care se pot materializa foarte rapid, în termen foarte scurt. Pentru alții dintre voi sunt oameni, grupuri de oameni în care acum puteți intra, la care acum vă puteți afilia, pentru că veți avea de învățat de acolo și vă pot sprijini în demersurile voastre. Iată, exact ce am spus, pe termen foarte scurt, toate lucrurile la care voi vă gândiți acum pot avea o concluzie fericită în termen foarte scurt. Pentru alții dintre voi sunt surprize, tot soiul de surprize care în această lună pot avea loc, dar care țin de bucuria sufletului vostru. Și înțelepciunea. Jupiter reprezintă înțelepciunea, este guvernatorul vostru, prin care voi acum în această lună puteți evolua, mai ales la nivel financiar, dacă vă gândiți la ceva anume. Pentru alții dintre voi, voi deveniți o autoritate, puteți aplica la o nouă poziție, puteți să vă găsiți un nou serviciu, dar unde să aveți o poziție mai bună, mai înaltă, de autoritate în această lună. Și prosperitate, abundență. Ce frumos! Este o lună plină de oportunități pentru voi,
prin care să vă trasați foarte bine pașii pe care îi aveți de urmat, idealurile, să vă știți prioritățile astfel încât să fiți pregătiți pentru ceea ce urmează. Iar pentru alții dintre voi este acea lună sau acel moment prin care să luați o hotărâre importantă în viața voastră, iar acea hotărâre, într-o oarecare măsură, vă întoarce un final fericit și vă deschide calea către abundență și către prosperitate. Și toate aceste lucruri se petrec în timp foarte scurt. Este vorba aici doar despre a avea o perspectivă foarte înțeleaptă în abordarea lucrurilor începând cu luna martie. În casa 11-a, unde se petrece eclipsa pentru voi, este în tranzit acum și nodul sud în balanță, care spune că este timpul ca la viitor, când te uiți, să te uiți într-o nouă formă, într-o nouă manieră. De ce? Pentru că nodul sud este suma tuturor deciziilor noastre din trecut, dar și modalitatea prin care noi rezolvăm lucrurile în mod normal, dar nu suntem conștienți de acest aspect. Și luna martie pentru voi este un fel de trezire la realitate. Mai departe, în zona relațiilor, avem 2 de monede care a apărut în poziție întoarsă. În zona planului material avem 4 de cupe. În zona planului emoțional avem nebunul. Iată cum la o primă vedere aici ne putem da seama că pentru toate lucrurile la care voi v-ați tot gândit, pentru toate nemulțumirile voastre, în această lună veți găsi o soluție, sau începând cu luna martie. Dacă sunteți singuri, într-o oarecare măsură, să știți că veți avea 2 alegeri de făcut sau trebuie să cântăriți foarte mult 2 aspecte foarte importante în această lună. Viața voastră de celibat, în care voi știți ce aveți de făcut și în care poate vă simțiți bine și potențial de relație cu cineva, sau între 2 persoane care vă pot curta în această lună și pot apărea în viața voastră. Pentru alții dintre voi, la un nivel mult mai profund de atât, aveți de luat la cunoștință trecutul, trebuie să-l înțelegeți, să vă vindecați copilul interior și rănile din trecut pentru a putea face loc cuiva în viața voastră acum, care poate apărea și vă poate iubi, vă poate curta, cu care puteți intra într-o relație. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, pentru voi în această lună atenția este cumva îndreptată fie către niște planuri importante pe care le aveți alături de partenerul vostru, fie către un mic dubiu pe care îl aveți în legătură cu relația voastră pentru că nu știți unde duce în viitor. Este o sămânță de dubiu aici plantată în sufletul vostru și în această lună veți avea ocazia să vă hotărâți sau să vă lămuriți dacă sunteți în relația potrivită sau nu. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este ca și când în scurt timp te vei convinge dacă mai merită să aștepți pe cineva să se întoarcă sau nu. Să vedem mai departe. Avem 4 de spade. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți că într-o oarecare măsură vă place viața voastră de acum. Și dacă nu sunteți conștienți de aceste lucruri, există aici ceva la nivel de copil interior rănit care cumva s-a retras pentru că are o proprie convingere. Pentru alții dintre voi, dacă apare cineva, veți fi foarte liniștiți, veți avea timp de gândire. Dacă cineva vă presează acum să dați un răspuns sau poate voi v-ați stresat până acum, luna martie vine cu liniște. De ce? Pentru că atunci când voi vă liniștiți și lăsați garda jos, apare cineva fără niciun fel de efort și foarte repede în viața voastră cu care să începeți o nouă relație. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici lucrurile par să fie finito, terminate. Este o decizie finală pe care în această lună trebuie să o luați, fără să mai țineți cont de trecutul vostru. Este ca și când o nouă perspectivă vi se arată, este ca și când ați avut parte de o relație de unde voi ar fi trebuit să învățați niște lucruri foarte importante pentru ca în viitorul vostru să le puteți aplica, să fiți mai puternici, mai evoluați în următoarea relație pe care o puteți avea și materializa. Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate în cupluri stabile, luna aceasta pare să fie una de tranziție, una liniștită, în care voi aveți niște planuri, vreți să faceți niște achiziții sau niște investiții alături de partenerii voștri de viață, pentru care acum începeți niște demersuri, niște drumuri către niște autorități, poate un credit pentru o locuință. Pentru alții dintre voi nu funcționează bine ceva aici. V-ați plafonat și în această lună cumva
S-ar putea să aveți așa un impuls lăuntric să trântiți cu lucrurile sau să cereți explicații partenerului, însă energia vă recomandă să vă calmați, mai degrabă să înțelegeți voi, prin voi înșivă din umbră, ce se petrece, decât să vă lăsați purtați de impuls, pentru că nu vă ajută. Să vedem mai departe. Pentru săgetător în relații, luna martie. Avem 6 de monede. Pentru cei care sunteți singuri, cineva poate apărea în viața voastră și voi veți fi cei în măsură să spuneți da sau nu. Voi veți avea un cuvânt de spus, alegerea va fi a voastră. Cineva vine la voi cu daruri, vine la voi să vă curteze, vine la voi să vă aprecieze, iar acest lucru este foarte bun, însă în continuare veți fi așa cumva în dubiu. Veți avea toată luna la dispoziție să vă hotărâți sau să vă dați seama dacă de acum înainte veți intra într-o relație stabilă sau nu. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, vedeți că este un dezechilibru aici. Poate voi vă retrageți puțin energetic în această lună pentru că aveți lucruri personal de făcut pentru voi înșivă sau la locul vostru de muncă și cumva partenerul vă simte lipsa, sau veți avea acces la niște bani să investiți, să faceți niște treburi din acestea administrative pe care vi le doriți atât voi cât și partenerul vostru. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie aici o discuție legată de timp petrecut împreună, care dă mai mult, care face mai mult. Să aveți grijă să nu intrați într-o luptă pentru putere, iar alții dintre voi, dacă vă simțiți singuri, s-ar putea în această lună să apară o discuție în această direcție, dar pe care din nou trebuie să o gândiți cu foarte mult calm și înțelepciune, pentru că a petrece mai mult timp împreună, pentru voi dedicat, spun acest lucru, înseamnă mai puțin bani și trebuie să analizați ceva foarte bine. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, poate exista aici în scurt timp o nevoie a persoanei de care v-ați despărțit să stați de vorbă sau să-și ceară scuze sau să se explice, să explice de ce a făcut asta și de ce a dispărut subit. Puterea. Pentru cei care sunteți singuri, cu siguranță în ochii cuiva veți fi în această săptămână, în această lună, magnetici, atrăgători. Cineva vă vede și nu veți trece neobservați. Aveți acum o ocazie, o șansă reală să intrați într-o relație cu cineva. Atenție însă la ego și la orgoliu și la energia masculină din care emiteți. Atenție că aici vorbim despre leu, despre soare, despre energie masculină, iar dacă sunteți doamne, cumva s-ar putea ca domnii care vă curtează să fie un pic intimidați de voi și de puterea voastră. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, o luptă pentru putere sau cine dă mai mult, cine face mai mult. Este nevoie de echilibru aici pentru a restaura armonia din cuplu, pentru că dacă priviți în viitor și dacă perspectiva voastră este mai înțeleaptă, s-ar putea să puteți petrece mai mult timp împreună, dar să fie echilibru în sensul în care ambii parteneri pot contribui financiar în casă sau la relație, astfel încât să aveți mai mult timp de calitate împreună. Pentru alții dintre voi poate veni această lună cu o sarcină, iar pentru alții dintre voi cu o discuție foarte aprinsă, foarte orgolioasă, să fiți cu băgare de seamă. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, s-ar putea în această lună orgoliul vostru să fie hrănit și persoana la care vă gândiți voi sau de care v-ați separat să-și ceară cumva scuze sau să vină înapoi să aflați niște vești care vă bucură, vă fac vouă bine așa, dar la nivel de ego, să știți. Să vedem mai departe. Săgetător relații, ce se poate întâmpla sau care este tema. Să aveți grijă de creșterea voastră, de suflet. Este o lună pentru suflet în care lucrurile care se vor petrece în relațiile voastre au legătură cu sufletul vostru și cu evoluția voastră spirituală. Tocmai de aceea voi aveți acces în această lună la abundență, care poate însemna de suflet, la conexiune cu divinitatea, dar și la înțelepciune și la această autoritate. Veți avea acces să luați niște hotărâri importante în zona relațiilor, tocmai pentru că acea hotărâre înseamnă apă pentru suflet, să cresc emoție. În luna martie pentru săgetător, totul va fi despre emoție și despre suflet. Unii dintre voi vă regăsiți, alții dintre voi veți lua niște hotărâri de a nu băga în seamă niște oameni care poate vă curtează, dar pe care îi simțiți totuși
superficiali, iar altora dintre voi aici, într-o oarecare măsură, vi se face dreptate, dar atenție că vă hrăniți orgoliul. Și începuturi noi, în relații pentru săgetător în această lună. Fie vă puteți împăca cu cineva drag din trecut, pentru că Venus și Marte se regăsesc în Pești, fie apare cineva nou în viața voastră, fie vă reconectați cu partenerul de viață, dar la un nivel mult mai amplu, mult mai profund, mult mai înțelept. Este o lună, după cum spuneam, de liniște și de tranziție în relații pentru voi, fără prea mari schimbări sau bătăi de cap. În zona planului material avem 4 de cupe. Mi-a ajuns. Asta spune 4 de cupe. Nu sunt motivat, am intrat într-o rutină care nu mă ajută să evoluez sau în care am obosit. Nu găsesc niciun fel de motivație, nu găsesc niciun fel de plăcere. Să vedem și de ce. Nu vă vedeți viitorul, nu vedeți unde duce traiectoria, unde duce drumul vostru profesional. 6 de bâte, ați vrea să faceți mai mult, foarte mulți dintre voi știți că aveți un potențial colosal să faceți lucruri, să fiți promovați și cu toate acestea nu prea se întrevăd perspective în direcțiile pe care voi sunteți acum sau pe care voi le doriți. Această lună aduce cu sine energia potrivită pentru ca voi să vă descurcați aici în egregorul deja creat, astfel încât să vă puteți bucura sau să aveți acces să vă îndepliniți dorințele. Regina de cupe. Potențialul să începeți ceva nou care vă face foarte mare plăcere. Atenție pentru unii dintre voi că între ceea ce vă doriți voi și ceea ce este, există o persoană care s-ar putea să manipuleze frumos, prin cuvinte frumoase, energia, astfel încât voi să nu puteți avansa. Avem 5 de cupe. Nu mai vreau. Este o discuție aici cu o autoritate, nu vă înțelegeți bine cu un șef, cu o șefă, chiar dacă respectiva persoană este poate bună la suflet, profesional nu vă ajută. Vă trebuie cineva la nivel de autoritate pe care să-l urmați, către care să vă uitați, dar în sus. Și în acest moment voi nu aveți o motivație, nu aveți un plan, nu aveți o direcție. 5 de cupe vine cu regret, cu regretul de a fi refuzat un alt serviciu sau cu regretul unui timp pierdut. Nu este nimic pierdut aici, veți avea ocazia să reluați niște lucruri, să faceți niște lucruri astfel încât, uite, să vă recăpătați bucuria de a trăi. Un serviciu mai palpitant, un serviciu prin care să simțiți că aveți o contribuție majoră și că de la cel mai mic lucru până la cel mai mare lucru, contați voi și euul vostru. Faetonul, progres. Dacă până acum vă temeați că nu există progres, în această lună puteți începe niște discuții cu cineva pentru progres. Unii dintre voi ați vrea să vă schimbați serviciul, dar cumva aveți un colectiv minunat acolo, vă simțiți bine și parcă vă ține pe loc acest lucru. S-ar putea să fie nevoie în această lună să fiți foarte exigenți, foarte maturi și să lăsați deoparte ideea de a mă bucura la locul de muncă pentru că nu am o perspectivă de viitor aici, ci mai degrabă încep ceva nou pentru că așa voi evolua, așa îmi va fi mai bine. Hai să vedem cam când se pot întâmpla aceste lucruri pentru voi. Pentru unii dintre voi este o mașină nouă aici. Anul următor. Ce interesant, este ceva legat de anul 2020 aici. Anul 2020 este o evoluție, o transformare totală sau se încheie ceva care poate a început în perioada pandemiei. Poate ați lucrat de acasă și de acum veți merge zilnic la birou unii dintre voi sau poate acum veți putea lucra de acasă dacă înainte nu s-a putut. Pentru alții dintre voi este o direcție nouă, este ceva ce se schimbă complet și profund. Aveți un an de zile să luați niște hotărâri importante și apoi o vacanță, după care vă puteți simți ușurați. Între luna martie și, să spunem, perioada verii, voi aveți un răgaz formidabil, aveți o oportunitate colosală de a vă schimba locul de muncă. Pentru alții dintre voi va fi foarte important să vă luați o vacanță, pentru că până acum nu ați putut, fie să vă vizitați țara natală, fie să faceți niște lucruri pe care
le făceați înainte, v-a dezarmat ceva de la pandemie încoace. Ia să vedem, uite, este o schimbare la locul de muncă și o perfecționare. Din nou avem înțelepciunea, Jupiter în Taur, niște șocuri pe care le-ați avut poate anterior la nivel financiar, acum se încheie și în scurt timp lucrurile vor lua amploare pentru ca voi să aveți acces la abundență și la mai mulți bani. În zona emoțională aici avem nebunul care vine cu bucurie și cu voie bună, nebunul care deschide noi uși, noi șanse și noi oportunități, nebunul care vine cu încredere și cu stimă de sine crescută. Este o revenire. Mă simt mai bine, parcă simt că acum pot respira. Am steaua, a căzut din pachet. Parcă în sfârșit văd mai clar către ce mă îndrept și avem casa 11-a unde am spus că eclipsa încheie ceva. Pleacă oameni din viețile voastre, vin alți oameni în viețile voastre, îi lăsați voi să plece, le spuneți voi să plece sau în sfârșit știți ce vă doriți. În alta preoteasă, aflați niște lucruri, vă descurcați într-o privință unde înainte nu puteați nici măcar gândi sau păși. Pentru alții dintre voi poate fi acces la subconștientul vostru, ceva dinăuntrul vostru vă spune că trebuie să acționați în această lună. Ascultați-vă intuiția. Iute, numai arcane majore avem. Avem diavolul, este un atașament, vă eliberați de un atașament puternic sau vă eliberați de stresul viitorului. Pentru că, într-o oarecare măsură, stați cu ochii către viitor. Casa vărsătorului, da? Iar steaua este arhetipul vărsătorului. Vărsătorul este al viitorului. Ne gândim prea mult către viitor și nu trăim prezentul. Pentru unii dintre voi aici se îndepărtează de voi o situație toxică sau veți lămuri niște lucruri care până acum v-au ținut pe loc. Alții dintre voi vă eliberați de niște atașamente, este nodul sud în balanță, de niște relații, de niște oameni, de niște grupuri de oameni care nu sunt ceea ce voi aveți nevoie pentru evoluția voastră. Poate fi și o căsnicie, pajul de bâte și veți avea curaj să o luați de la început. Pentru voi, în această lună, este acel moment în care copilul interior din voi începe să se maturizeze. Veți avea acces din subconștient la niște informații, vă veți lămuri, vă veți accesa înțelepciunea pentru a face un pas înainte. Vă vindecați, este o energie foarte puternică și foarte revelatoare pentru săgetător în această lună. Pentru alții dintre voi este o sarcină. Pentru alții dintre voi la nivel de sănătate poate fi vorba despre limfă, despre imunitate. Pentru alții dintre voi despre coloană, picioare, laba piciorului, oase, dinți. Să aveți grijă la toate acestea. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să vină cu ceva provocări la nivel cutanat, care înseamnă anxietate de separare. Și avem aici văduva și casa. Vedeți ceva ce are legătură cu trecutul vostru, cu părinții voștri, cu mama, cu tata, depinde cine a fost părintele predominant în viața voastră, sau cu o părere de rău cu un fel de a fi pe care l-ați preluat din casa voastră. Iar luna martie vă spune, tu ești tu, Mercur în berbec, care va face conjuncție cu nodul nord. Cine ești tu? Dă-ți seama cine ești tu. Talismanele. Pentru alții dintre voi poate însemna o închidere puternică de karma aici. Ia să vedem cine se ascunde. B. Inițiala B. Ești grozav. În această lună, după cum spuneam, veți avea o lună ușoară, veți avea puterea și capacitatea de a trece peste orice și de a lua niște hotărâri foarte importante. S-a agățat un motor, o Vespa. Gata, poți să mergi înainte, fără dramă, fără durere de cap. Pentru alții dintre voi, vreți să vă schimbați mașina. La nivel de sănătate, lucrurile par să fie bune pentru voi în această lună. Atenție totuși că s-ar putea să neglijați niște lucruri. Pentru unii dintre voi sunt niște relații de prietenie care se schimbă. Ceva ce se poate repara din trecut sau este timpul să lucrați și să lucrați puternic la trecut și la ceea ce
este în voi și ați asimilat o viață pentru a decondiționa acele mesaje. Uite, copilul interior din voi se maturizează. Pentru alții dintre voi relația cu ai voștri copii se schimbă. Dacă aveți ceva de rezolvat, uite, cu ai voștri copii, puteți face o terapie vis. Unul dintre copiii voștri seamănă foarte mult cu voi. Pentru alții dintre voi este încheiați o relație de iubire sau ceva în relația voastră de iubire se încheie. Nu mai sunteți visători în această lună, vă maturizați, cumva vreți mai mult, vreți mai multă seriozitate, mai mult angajament. Alții dintre voi semnați niște acte, rezolvați ceva cu niște acte sau vă rezervați o vacanță. Un suflet pereche pe care îl puteți întâlni, care poate reveni în viața voastră, nebun după tine, ceva foarte pasional poate fi aici. Pentru alții dintre voi, atenție că poate fi ceva karmic. ADN-ul, ceva din trecutul vostru se schimbă, uite, o traumă, o karmă din trecut. Conform basmului Cenușăreasa, se schimbă o situație care era urâtă, dar care nu era a voastră, era a neamului vostru. Și vă puteți elibera. Bună, eu sunt problema, da, nu a fost problema voastră și cumva veți afla de unde vi se trag niște lucruri în această lună. O mare bucurie puteți avea anul acesta. Uite, aici este vorba despre o relație de iubire, despre un armăsar, despre a fi liber, a vă elibera, mă eliberez și ce bine mă simt. Ceva se încheie în viața voastră și vă veți simți bine. Este timpul să curățați niște lucruri vechi. Pentru alții dintre voi este un nou drum, un nou serviciu, o nouă relație, un concediu. Un concediu. Un suflet pereche trimis care se ghidează către voi sau să încheiați o situație, o relație de iubire, dacă nu mai merge. Alții dintre voi cu aspectul fizic trebuie să vă schimbați ceva, să faceți ceva legat de sănătatea voastră. Avem semnul racului aici, uite trecutul vostru, casa 4 unde veți avea tranzite, deși voi aveți în Pești. Racul este semnul atașamentelor, este în opoziție cu diavolul, cu Capricornul. Ceva la nivel emoțional se încheie, mă eliberez de un atașament, mă eliberez din propria mea credință de a nu fi capabil să fac ceva. La luna plină, aici avem un cerb, soarele, o nouă șansă, o nouă oportunitate, o nouă casă, un nou loc. 1. Capacitatea să materializez magicianul, dar și liderul. Puteți fi promovați în această lună sau un serviciu prin care voi acum să excelați, să fie o poziție mai bună. Și avem așa inițialele K, X, B, D și încă o dată K. Este o lună prin care vi se cere să fiți foarte curajoși. O lună în care veți avea foarte multe lucruri de făcut, foarte, foarte multe. Aici avem decibel și decibel înseamnă zgomot, multă zarvă, mulți oameni cu care vorbiți. Și tocmai de aceea să doriți să vă retrageți cu peștii acolo în casa voastră, să vreți mai multă liniște. Pentru alții dintre voi, atenție că nu aveți încredere în voi să faceți niște lucruri, vă îndoiți foarte mult de voi. Iar alții dintre voi aici sunteți foarte perfecționiști. Atenție la critică față de ceilalți sau față de voi înșivă, pentru că este ceva aici. Pentru alții dintre voi este o confirmare că cineva vă place, vă iubește, intrați în rezonanță, vă aliniați pe aceeași frecvență cu cineva drag. Și o cutie, să vă eliberați de închisoarea propriei voastre minți, să vă deschideți mintea și sufletul. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!